Bună ziua tuturor! Puteți să scoateți haina, că e frig la noi, dar nu chiar până într-atâta. Vreau să vă mulțumesc pentru participare, pentru acceptare la această întrunire de astăzi. Noi multe lucruri am făcut în conlucrare cu cetățenii și cred că astăzi o să avem în acest training o mică propunere, lămurire de a face lucruri bune pentru localitate. Noi avem multe proiecte care n-au fost susținute de nimeni, numai de Consiliul Local. S-au făcut drumuri, s-au făcut școli, dumneavoastră cunoașteți, eu nu vreau să aduc la cunoștință încă o dată, dar orice informație pozitivă, negativă, este informație care are o valoare oarecare. Nu luăm valoarea în bani, dar valoare ca informație. De ce v-am adunat astăzi? Fiindcă fiecare vrea ca localitatea și instituția pe care o conduceți dumneavoastră să aibă o valoare, să aibă chiar și un profit din activitate. Mă refer mai mult la instituții preșcolare și școlare, care avem încă mult de lucru, sunt multe idei și cine știe că acum fiecare dintre voi aveți ideea voastră și acum poate ne comasăm toate ideile și o să ajungem la un numitor comun chiar și poate să ne includem în careva proiecte. Vreau să mulțumesc la reprezentanții de astăzi la Caritas Moldova. Domnul Paul cred că s-a prezentat singur cine este și ce reprezintă la noi în localitate. Tuturor celor care ați depus eforturi pentru organizarea acestei întâlniri de astăzi și cu Doamne ajută într-un ceas bun. Mulțumim, domnul primar. Eu o să fiu mai scurt, aș vrea să mă prezint. O parte din cei care sunt în sală, eu i-am văzut la prima întâlnire. Numele meu este Borzin Ruslan, sunt reprezentant al organizației Caritas Moldova. După câte cunosc eu, Caritas are o prezență în comunitatea dumneavoastră și sper că prezența în localitatea Stăuceni a organizației Caritas Moldova să se extindă și să se dezvolte în continuare. Noi astăzi vrem să vă propunem un training sau o instruire interactivă cu subiectul organizare comunitară. Astăzi avem invitat un organizator comunitar de talie internațională, este vorba de Paul Cromwell, originar din Statele Unite, dar la moment activează sau desfășoară activități de organizare comunitară în Germania și Europa de Est, Albania, Bulgaria și România. De asemenea, o să fim împreună cu colega noastră Rodica Fischer, care o să ne ajute la traducere și o să ne implicăm în procesele care vor avea loc în parcursul zilei de astăzi. Sper că să avem o colaborare reciproc avantajoasă și dumneavoastră, când o să plecați de aici, o să doriți să ne mai revedem și să continuăm activitatea în comun. Eu o să-i ofer cuvântul domnului Paul, sau cum îi spunem noi, Paul, și sper că sunteți gata să demarăm activitatea. Paul, please. First, Mr. Mayor, thank you for letting us be here. În primul rând, domnule primar, vă mulțumesc pentru faptul că ați acceptat invitația noastră. Plăcere. Faptul că sunteți prezent. And good morning. Bună dimineața tuturor. All right, they answered. Did you hear? They said good morning. And you remind me of a group of churchgoers in America. Everybody sits in the back. Voi mi-aduceți aminte de un grup de noriași care de obicei mereu toți se așează în spate și nu în față. So I will move closer to you. De aceea am să fac un pas mai aproape, adică o să încerc să fiu mai aproape de voi. Oh, good. More people. Wonderful.
Locurile au fost din start bronate, da? Da. Colegi național, din stat și bronate locurile. Din față. Deci aici. Deci să faci. Trebuie să faceți locurile, nu e nicio problemă. De alții sunt gratuite. Și numai pe astăzi. As Ruslan said, my name is Paul Cromwell. Așa cum și Ruslan a menționat, numele meu este Paul Cromwell. For 25 years in the United States, I did this work of community organizing. Timp de 25 de ani, eu am lucrat în domeniul de organizare comunitară. And since 2004, I've been living in Germany. Începând în 2004 am început să locuiesc în Germania. And working with groups in Germany, but also in Central and Eastern Europe. Lucrez cu grupuri în Germania, dar și grupuri din estul și vestul Europei. And we now have a European network of over 30 local citizen groups. La moment avem Over 30 local groups. La moment avem peste 30 de grupuri locale. One of them is in Cantemir, here in Moldova. Unul dintre ele este în Cantemir. Este vorba despre o rețea de grupuri în domeniul organizării comunitare. But also in Poland and Hungary and Slovakia and Polonia, Slovacia, Ungaria, in 10 different countries. în peste 10 țări. And these citizens, working with their local governments and authorities, have won many hundreds of themes. În aceste grupuri de obicei lucrează cu autoritățile publice locale și sunt peste 100 de teme care au fost deja discutate, probleme care au fost discutate. Playgrounds for children. Spre exemplu, una dintre probleme sunt locuri de joacă pentru copii. Better garbage collection. Un sistem mai bun de colectare a deșeurilor. Infrastructure improvements. Probleme legate de îmbunătățirea infrastructurii locale. Youth activities and more parking for cars. Spre exemplu, mai multe activități pentru tineri sau locuri de parcare, mai multe locuri de parcare. And as Ruslan said, Caritas and the Catholic Diocese received money from the U.S. Catholic bishops. Așa cum a și menționat Ruslan, Caritas Moldova a primit fonduri de la, în parteneriat cu dioceza de Chișinău, catolică, adică Biserica Catolică în Chișinău, a primit fonduri de la Confederația Catolicilor din Statele Unite. So that Ruslan and Rodica and I could work with groups here in Moldova too. Așa încât eu, domnul Paul și Ruslan să lucrăm cu diferite grupuri din Republica Moldova, Chișinău. Yeah. Before we start, their name because it will take too much time. Și desigur n-am să întreb pe fiecare care este numele, dar pentru că o să ia prea mult timp. But let me ask, how many of you work with NGOs or volunteer organizations? Cine de voi lucrează cu voluntarii, este voluntar sau este implicat într-o activitate a ONG-urilor? How many? Yeah? What does your group work on? Sunt copii cu dizabilități. Disabled children. Disabled children. Wonderful. And how about you? Cu copii, mai scurt, avem un club al tinerilor talente și tot voluntar lucrează, merg la diferite instituții de școlare cu prezentările sale personale, cu poezii, versuri, diferite lucrări de artă, chiar și pictură. Good. Reprezint organizația ștească, Societatea Culturală Vasile Mietaru. Wonderful. Good. Good. Here, did you work? Reprezentant Asociației pentru Dezvoltare Socială și Economică, dar lucrăm mai mult cu tineretul, tot în domeniul promovării mediului înconjurător și a infrastructurii.
protecția mediului, eficiența energetică, alternative energetice. Marvelous. Well, good. Here's my next question. Oh, teens. Wonderful. Here's my next question. How many of you are active in a church? Câți dintre voi poate sunt membri a unei parohii sau a unei biserici și sunteți activi în această biserică? Biserica creștin-ortodoxă. Both. Indiferente. Da, toți. Yeah. Oh, good. Okay. Domnul, Please. eu vă rog, în primul rând vreau să-mi cer scuze de intervenție, v-am întrerupt. Okay. Și ar fi binevenit ca să prezint eu cine sunt aici. Noi astăzi am luat reprezentanți de la mai multe grupuri de lucruri în localitate. Good. Thank you. Așadar, domnul Ciornu Ion, directorul Colegiului Național, director de studii Colegiul Național, care reprezintă 600 și câți studenți aveți noi aici? 614 studenți din localitate. Și echipa. Așa. Și echipa de studenți. Directorul grădiniței Salcioara. Vă rog. Wonderful. Marvelous. Good. Dar ce nu vă arăt, ca să nu vreați? Dar în frunte cu angajații, câțiva angajați, doamna Violeta Gavrileva, directorul liceu școlii grădinițe Ilie Fulga, doamna Margarita Semirețchi, Wonderful. președintele grupului de tineret din localitate, doamna Ala Chiricenca, directorul școlii muzicale, doamna Iulia, Okay. eu mă scriu, directorul complexului sportiv, domnul Adrian, Great. șeful regiei comunale a noi, And this is domnul Andrei Sofroni, city council. Or? I'm sorry. What was this man doing? Încă o dată, cine este domnul ultimul? șeful regiei comunale, Direcție locală. Adrian, directorul complexului sportiv. Oh, the sport club. Da. Yes. Okay. Așa, președintele Asociației Blocul Locativ Unirii 20, domnul Andrei. Okay. Reprezentantul de la Centrul de Sănătate, Natalia Rombo. Great. Reprezentantul de la Goianul Nou, localitatea Goianul Nou, domnul Sergiu. Yes. Directorul școlii sportive, domnul Chiriță. Școlii sportive. Da. Și parcă n-a scăpat pe nimeni. Și vicepreședintele Asociației de Veterani de Muncă, domnul Stronci. Okay. Concepția noastră a fost așa, ca să o luăm reprezentanți din toate instituțiile ce reprezintă localitatea noastră. Wonderful. Thank you, Mr. Mayor. That was very helpful. Mulțumesc că mi-ați fost de ajutor. Okay. Then I have two last questions. Atunci mai am încă ultimele două întrebări pe care mi le-am propus să le adresez. Am I right that there are some students here? Who are the students who are here? Am eu dreptate, sunt prezenți și câțiva elevi aici sau nu? Da. Studenți? Here. Great. University? At the university or the Sunteți la college? universitate sau La colegi. Like the high school? Or Yeah. yeah, oh great. And then one last question.
Ultima întrebare. 3 years ago, I became a grandfather. 3 ani în urmă am devenit bunel. How many people here are grandparents? Cine de aici sunt bunei? La Oh, câtă oară e bunel dumneavoastră? Sunteți repetent. I only have one granddaughter. E prima dată a Dar devenit. eu patru. Then you're beating me. You're okay. Deci ați câștigat. Okay, good, good. Let me tell you what I hope we will do today. Haideți să vă spun care sunt așteptările și ce sper că am să facem noi astăzi. For about 10 minutes, I would just like to give you a brief introduction with one example about what is community organizing. Timp de 10 minute am să încerc să vă spun ce este organizare comunitară, aducându-vă un exemplu. And then I'm going to ask you to do visits with each other and ask the other person, what is one or two themes, problems, or visions I have for our city? Pe urmă am să vă rog să faceți niște vizite tet-a-tet sau față în față, o să vă alegeți un coleg și o să încercați să aflați care sunt una, două, trei viziuni, teme, probleme pe care persoana le vede în localitate și ar dori să le îmbunătățească. And then in the afternoon, we will think about how can we solve these themes, a couple of these themes. Apoi, după amiază, după ora prânzului, vom încerca să aflăm cum putem rezolva aceste probleme. And then we'll spend a little time at the end thinking about what might be some next steps. Și apoi vom avea, cred că, o jumătate de oră la care și o să ne gândim care ar fi următorii pași. And my understanding is we go until 4 o'clock today with a couple of breaks. Și eu planific că noi o să finisem la orele 4, având și un coffee break și pauza de masă. Okay? Este ok pentru voi? Da. Cetățenilor în luarea unor decizii care îi privesc. And here in Europe for about 10 or 15 years. Europa are o experiență de 10-15 ani în acest domeniu, în organizare comunitară. And one way I describe organizing is that it's a 4-step process. Și o metodă prin care eu încerc să explic ce este organizare comunitară, de obicei eu încep cu mențiunea că este un proces în 4 pași. The first step is we always start by listening to what do people in the community want to change or make better. Primul pas este procesul de ascultare și asta înseamnă că încercăm să aflăm ce doresc și cetățenii să facă. And that's what we will do in a few minutes. Și asta vom face peste câteva minute. Once we have listened to many people, usually we have a big meeting where there's a report about what themes did we hear when we visited citizens. După ce au loc aceste vizite tet-a-tet, noi venim și cu un raport în care de obicei relatăm ce teme, ce viziuni am aflat în timpul discuției sau ce probleme doresc să-și rezolve cetățenii. And from this long list, we try to vote for 1 or 2 or 3 priorities because we can't do everything at once and be successful. Okay, precum o să și vedeți în proces, noi o să adunăm o listă destul de mare. De aceea noi de obicei apelăm și la acea metodă de vot în care încercăm să prioritizăm aceste viziuni, aceste probleme pe care vrem să le rezolvăm. And from these priorities, we will then form working groups of volunteers who do the second step of research. They are looking for possible solutions. Odată setate aceste priorități, vom încerca să formăm grupuri de cetățeni, grupuri care vor lucra pe o anumită problemă. Yeah? Și vor încerca să o rezolvă, să facă cercetări. Cum poate fi rezolvat acest problem? The third step is to solve the problem or to reach the vision that people have. A treilea proces este legat de rezolvarea problemei și de felul în care putem să ne atingem acest scop. And either
the solution is what I call a self-help solution. The volunteers can solve the problem themselves. Desigur, există situații când nu este necesar să apelăm la o terță persoană sau o terță instituție și, desigur, ne putem să ne oferim un ajutor propriu, să rezolvăm de sine stătător această problemă. But most of the time, in my experience, citizens need the help of the government, schools, the police, and so they work with them to solve the problem. Dar în majoritatea cazurilor în care eu am lucrat, desigur, a fost nevoie de parteneriate cu APL-urile, cu guvernul, cu alte instituții ce îi viza problema. And the last step is we want to build something long-term, a citizens group long-term, so they can keep working on themes, not just this year, but next year and the year after. Desigur, un scop al organizării comunitare este ca noi să creăm un grup de cetățeni care să durabil, pe termen lung, care să nu lucreze doar la o singură problemă și apoi să mai fie acel grup, dar care să lucreze în permanență la probleme, pentru că cu siguranță sunt probleme. And let me give you just one example, and this is from Cantemir, here in Moldova. Și haideți să vă dau și un mic exemplu ce s-a întâmplat în Cantemir, în Republica Moldova, de fapt, este un exemplu. I work with a very strong woman there called Sofia Ursul. Eu lucrez la moment cu Sofia Ursul, o femeie foarte puternică din Cantemir. And about 7 years ago, she started her work by visiting with 70 different people and asked them, what would you like to change? What would make our city better? Și ea și-a început activitatea în organizare comunitară cu 7 ani în urmă. Și a început prin procesul de ascultare. A vizitat 70 de persoane, peste 70 de persoane, care fiecare în parte i-a întrebat ce dorești să schimbi, ce viziune ai pentru localitatea ta și ce ți-ai dori să îmbunătățești în localitatea ta. And the first theme they picked was painting the school cafeteria because it was falling apart, yeah? Și una din problemele care au fost identificate și care i-au decis să lucreze a fost vopsirea pereților din cantina școlii. Era o cantină care deja nu era într-o stare foarte bună și ei au decis că este timpul să fie reparată. And this was what I would call a self-help solution. Și asta e un exemplu în care cetățenii de sine stătători s-au ajutat și s-au implicat și nu au apelat la ajutorul altcuiva. Because they went to the different citizens and said, can you give a little money to pay for the paint, but also can you help us come and paint? Procesul a fost în felul următor. Ei au apelat la muncă voluntară, adică au venit în discuții cu cetățenii, i-au întrebat, ați putea să donați ceva bani pentru ca să cumpărăm vopsea și desigur să participați și la vopsirea pereților din cantină. And I've seen the canteen and it's beautiful. Și eu am văzut această cantină, acum este foarte frumoasă. And then, dacă e posibil trecut pe noi ăsta, la alte teme. La altceva mai... Astea noi le avem deja. Ce aveți? Era de dorit ca de trecut, de fapt, excursii pe comună. Noi deja asta o avem. Este doar un exemplu pe care el a dat. El nu vă propune. right. This is an example of what was important in Cantemir. Now I want to hear what is important for you. Desigur, asta a fost o problemă importantă în Cantemir, dar eu vreau să aud ce este important la moment pentru voi. And this is what I would like you to do for the next 30 minutes. Și asta vreau să, în următoarele 30 de minute vom încerca să facem. I want you to find somebody you don't know
real well. Eu vreau ca voi în această sală să găsiți fiecare câte o persoană pe care nu o cunoașteți atât de bine. So, for example, Spre exemplu, I hope the students will not visit with each other, but you will find somebody else to visit. eu sper că, de exemplu, în cazul dat, studenții la colegiu nu vor discuta între ei, dar vor încerca să găsească o altă persoană din sală și să aibă o discuție. And during the next 30 minutes, I want you to ask the other person, what is one or two problems or visions that you would like to solve? It might not be garbage. It might be something else, of course. Spre exemplu, în timpul discuției trebuie să întrebați persoana ce probleme ea vede în localitate. But the other thing I would like you to do is just to get to know that other person a little better if you don't know them already. Dar un alt lucru pe care vă propun să faceți este să cunoașteți această persoană dacă nu o cunoașteți atât de bine. Adică bine, ceva legat de familie, de lucru pe care îl are, de timpul liber, cum își petrece timpul liber, așa încât să fie o comunicare mai... And when we are done, we are going to give you, we're going to give you a piece of paper, or Când veți finisa, o să vă oferim niște hârtii. Marin. Doamna. Mai pe jos, adică sunt atâtea apartamente acolo, și vin și câte umedă, avem proiect special făcut în Alemania. So we have a project, but we don't have money. Noi vrem locuință în opția un timp mai îndelungat. So I have been living for a long time Am și devizul de abroad. I have spending budget. What budget do you do? Care proiecte? And we have a project. Noi ce vrem să facem tot asta să fie subteran, genul ăsta. So we kind of want subway collecting garbage. Așa ceva, adică e ca o comparație, dar chiar reușit. Da, Emanuel, cred că e situație, dar e ca să Pentru proiectul ăsta. pur și simplu e ecologic. Asta It's more Tradiția este dată până la prezent nu partea cealaltă, e până ce n-am. Nu trebuie să explicați eu lucrez cu oameni de dezvoltare. Ready? Okay. Okay, in a minute we will collect the slips of paper with the themes. Vom începe, bine, până a începe, cred că vom colecta cele fișe pe care dumneavoastră ați completat. But my first question is, did you have a good visit with the other person? Dar până atunci, prima mea întrebare este, ați avut o discuție, o vizită productivă, interesantă? Yeah. Many of the problems that there were the same. Same problems. Interesting. Why was your visit interesting here? De ce a fost vizita dumneavoastră interesantă? Dacă puteți să ne spuneți. Vizita mea a fost întâmplătoare cu soarea. Da. În primul rând, eu ca mămică și dumnei ca învățătoare, adică problemele coincideau. Adică avem nevoie
și gata. Ar trebui ceva în centru pentru copii. Good. Chiar la urmă, ori s-ar putea așa un bazin de construit pentru copii. Okay, good. Now let me stop you. Let me stop, because we're going to talk about the themes a little bit later, but thank you. Eu vreau să vă întrerup discursul pentru că cu privire la temele care ați discutăm mai târziu. Vreau doar să vă întreb de ce a fost interesantă discuția. Thank you. For now, I just want to hear why people had a good visit. And you said you had a good visit. Why? A fost interesantă discuția pentru că am avut oportunitatea de a schimba niște opinii cu o studentă, o persoană absolut necunoscută pentru mine, cu o viziune diferită și însăși problemele pe care le-am propus au fost, până la urmă, au găsit același punct de tangență. Wonderful. Good. And now you said you had a good visit too, yes? Yeah. Why? Why was it a good visit? La fel, am avut o discuție foarte productivă și am înțeles că problemele care le consideram eu într-adevăr problemă pentru Comuna Stăuceni, mai sunt persoane care la fel le consideră o problemă care trebuie soluționată. Good. Good, good, good. Let me tell you, in my experience, why these visits are so important as the first step of doing community work. De ce vizitele acestea este un lucru foarte important în procesul de organizare comunitară. In my experience, people are much more likely to get involved if they're working on a theme that's important to them. Oamenii sunt mai predispuși să lucreze asupra unei probleme dacă problema le aparține, dacă problema îi vizează. Yeah? So if I go out and I talk to you and I tell you about why garbage collection is so important. Bine, dacă eu, de exemplu, am să merg în vizită la dumneavoastră și am să vă spun de cât este de importantă problema colectării deșeurilor. But you don't have this problem. You want to work with young people, for example. Dar dumneavoastră, de fapt, nu aveți această problemă și vreți, de fapt, vă concentrați mai mult pentru a rezolva problema legată de activitatea tinerilor sau mai multe activități pentru tineri. Then you're not going to come to my meeting, for example. Cu siguranță nu o să mai veniți la întâlnire cu mine. Yeah? La o întâlnire pe care o să o organizez. And having lots of people participating is so important, and let me tell you why. Implicarea cât ori mai multe persoane este foarte importantă și haideți să vă spun de ce. In Cantemir, for example, în Cantemir, de exemplu, if one person went to the mayor or to the city council and said, we have a problem with the garbage. Dacă, de exemplu, în Cantemir sau la oricare altă localitate, un cetățean ar veni la primar sau la oricare altă instituție să spună că, uite, eu am problema aceasta. If I were the mayor, I would say, well, that's very interesting, but we have other problems. Eu, de exemplu, în calitate de primar sau persoana vizată, i-aș spune, da, de acord, e o problemă, dar noi avem și alte probleme. But in Cantemir, 30 people came to visit the mayor. Dar în Cantemir, spre exemplu, au venit 30 de persoane și au avut o discuție cu primarul în care le-au spus că noi avem o problemă. And 300 people wrote their name on a petition and said we need a new garbage collection system. Și alte system. 300 de persoane au semnat o petiție în care s-au pronunțat pentru această problemă. And then the mayor said, oh, this is a problem with many people, we need to do something. Și atunci primarul a reacționat în felul dat. Într-adevăr, asta este o problemă care vizează mai multe persoane, nu doar pe una. Yeah? But we don't know what people will participate in until we first listen to them. Dar nu cunoaștem într-adevăr dacă oamenii vor participa la în acest proces până nu facem aceste vizite. Okay? Is that
clear? Do you understand what I mean by Este that? clar ceea ce el spune sau nu? Okay. One more point before we collect your papers. Încă un punct, o să discutăm înainte de a vedea ce ați scris pe fițuiș. And I forgot to say this at the very beginning. Și asta coffee break 20 de minute. Păi clar, Сказать, помогут есть какие-то коридоры de iarnă din poliție. dacă rămâșă acolo. Eu nu știu, dar nu știu ce e. Doar să întreb dacă acoperișul este favorabil pentru instalarea panoului fotovoltaice. El este pus pe Acum, să facem nou, montăm pe ceva și o construim deja după proiect pe care sunt noi, de banii noștri. Noi nu cerem bani de la dată. asta deja aspectul la proiectul ăsta, timp de un an, el trebuie două luni chiar să fie. Tot trebuie să fie. Și dacă veți schimbat și acoperișul, asta dureze, dar ei să procurat și ei vin și controlează cum s-a instalat asta și dacă trebuie să fie deja funcționat. Într-o perioadă scurtă de timp. Și n-are rost. Dacă merge vorba numai de instalat bateriile solare, avem școala sportivă, școala muzicală, școala primară, de funcție, Dragoș Vodă, care acoperișul noi, noi putem mâine să instalăm tot asta. Eu de ele fucă. E nicio problemă. Și el doar știe că doar răspuns. În cazul ăsta sunt trebuiască care de date, care de inițiativă ceva să vedem ca să fie o capacitate necesară și câte panouri, dacă vrem să fie Noi, practic, anul trecut am făcut actrișii noi și la Dragoș Vodă, și la școala muzicală, și la școala sportivă. Școala sportivă în 2014 și restul în 2015. Right? Where is the one that's Spre exemplu, problema cu drumuri mai bune sau drumuri curate. which road? Care drum? Yeah? And when do we want? And what do we want? Când noi dorim asta să obținem și ce înseamnă drumul curat, adică spun cât mai clar care drum, până când și exact ce ne dorim, drumuri curate sau drumuri din nou renovate, exact ce ne dorim. Yeah? And my example comes from a city in the United States called Jacksonville, Florida. Și un exemplu pe care vreau să vă-l dau este din Jacksonville, Florida. I worked there for 9 years. Am lucrat acolo timp de 9 ani. And one time when we went out and listened to many people, Și odată când am fost în procesul de ascultare și am avut, am ascultat foarte multe persoane, many people said our bus system doesn't work. It doesn't function well, the buses. Unul dintre persoane a menționat că la noi sistemul de transport nu funcționează foarte bine. So we had a group of volunteers, about 30 volunteers, and my first question was, so what is the problem? Atunci la eveniment erau prezente 30 de persoane și am întrebat, bine, care e cu adevărat problema? And what they told me was, Jacksonville is about the same size as Chisinau, 800,000 people. Jacksonville este de dimensiunea Chișinăului, aproximativ 800.000 de persoane locuiesc acolo. And many of the poor people live in the north side of the city. Oamenii cu venituri mai mici locuiesc în partea de nord a orașului. And many of the new jobs are in the south part of the city. Dar foarte multe joburi poți să le găsești doar în partea de sud a orașului. And it used to be if you lived here and you did not own a car and you want to go here by bus, the bus ride would take over 2 hours.
în cazul în care locuiai în partea de nord și nu aveai o mașină ca să te deplasezi în partea de sud, îți lua cam 2 ore să ajungi cu transportul public. Yeah? And the reason was you would take a bus here to here and you'd have to transfer. And then a bus here to here and transfer again. You would have to do this about 4 times. De fapt, era vorba în felul următor. Ca eu să ajung în partea de sud, eu trebuia să iau transportul să mă opresc la stația X, să iau alt transport să mă opresc la stația Y și tot așa până ajungeam în partea de sud. So we asked some people in other American cities, how do you solve this problem? De fapt, una din sarcinile noastre a fost în procesul de cercetare să întrebăm cum s-au descurcat alte orașe din alte state cu această problemă. And we learned that in other cities they would build a bus center, have the local buses come here, and then do a direct bus here to here. De fapt, noi am aflat că în alte state funcționează în felul următor. Există o gară unde de fapt poți să ajungi și poți să-ți iei autobuzul spre orice direcție. So again, for this first question, what do we want and when? Și iar și revenind la întrebarea ce ne dorim și pentru când. Our volunteers said what we want is a bus center with local buses and a direct bus line. That's what we want and need. Voluntarii au răspuns la această întrebare în felul următor. Ne dorim o gară, o stație centrală de unde putem lua autobuzuri care să ne ducă spre anumite sectoare ale orașului. Okay. The second question is, who can give us what we want? A doua întrebare, cine ne poate oferi ceea ce ne dorim? And again, I want to be clear. Sometimes we really need the help of the government. Și vreau să vorbesc foarte clar, într-adevăr, în unele cazuri avem nevoie chiar de implicarea autorităților publice. But sometimes also we can give fundraising with the volunteers. Okay, tell me if I'm right. I think I see 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1. 1, 2, 3, 4, 5. Is that right? 5? 2 and 2. Yes? Am I right? We could do 2 groups. This one, this is the institute renovation, and what is this one? Okay, we could do 2 small groups, leisure time and the institute. Can you translate? Noi putem, de exemplu, să formăm 2 grupuri. Cel care ar lucra asupra problemei renovării instituțiilor de învățământ, asta puteți alege colegiu sau grădinița. Or we could do a 3rd group, but it's unclear because we have a few that are tied, yeah? Sau putem a doilea grup să lucreze pe zonele de agrement, teren de joacă, bazin, parcuri publice, sau putem lucra a doua variantă, pe 3 grupuri, dar va trebui să decideți. Lucrăm pe biblioteci și lucrăm pe câinii vagabonzi sau deșeurile străzii de pe strada Unirii 20. What should we do? Form 2 groups, or should we try to get a 3rd group from one of these things? Lucrăm pe 3 grupuri sau pe 3? Okay. Then here's how I'm going to ask you to vote a second time. Am o propunere. Eu suport că punctul 4 și 8 se poate de comasat, fiindcă centrul cultural, eu cred că merge tot în zona de agrement. Și ca să nu fie... Dacă este posibil, desigur. Da, doar ai merg tot ce în bibliotecă, da? Da, și bibliotecile și tot. It's also about this one. Okay? O să citească la umbră, da? Bine, bine.
Here's my suggestion. Here's my Copiii la umbră, în parc. Centru cultural. Poate să chiar poate o carte și bazin să calce carte. Rodica. A fost cuvântul și cuvântul a fost Dumnezeu. Lucrul ăsta nu trebuie să-l încurcăm. Și noi trebuie să punem accent pe cartier. Who can translate for me? Oh, thank you. She wants to say. Să introducem punctul 7, proiecte sociale cu implicarea tinerilor. De ce și nu să implicăm tineri în toate proiectele care noi vrem să le Asta. Mai mulți tineri, adică să implicăm chiar și în acele zone de agrement și în renovarea instituțiilor și tot. O propunere ca să implici tinerii nu numai în proiecte sociale, dar și în alte proiecte. Okay, there is a suggestion why not to involve young people not only in the social project but also in other projects. In the improving of infrastructure. You will be part of this. Vei fi parte. Okay. Here's my suggestion. Asta este, care este sugestia mea? Everybody who wants to work in a small group on this one, go here. Cei care vor să lucreze la renovarea instituțiilor de învățământ, aveți acolo, puteți să vă creați grupul. Everybody who wants to work in a small group on this theme, you go there. Cei care vor să lucreze pe problema 4 pot sta acolo. And those of you who would like to work on another theme, you come up here and we'll pick one of the other themes. Ceilalți care doresc să lucreze pe oricare altă problemă, venim și discutăm aici. Okay? Ca să decidem. Merg printre mașini și dăm în mașină pe mine asta mă interesează, dar numai eu. Rodica, who is in this group? Who is in that group? 5 instituții sociale, centru cultural, librării pentru tineri. Vă creați un grup aparte, ca să nu existe. Bună ziua, Paul! Spuneți-vă, vă rog, dar care este activitatea dumneavoastră de bază? Hello, Paul. Could you tell me some things about what you are doing, why you are here, what's your job? Yes. Michaela, I have worked as a community organizer and trainer and consultant with citizen groups in 10 countries in Europe that are solving problems in their neighborhoods and their communities by coming together and working both together and also with local authorities. And they have worked on many, many different themes like better garbage collection, more activities for young people, playgrounds, things like that. Eu mă numesc Paul, lucrez în calitate de organizator comunitar în Statele Unite. Am lucrat și în țări din Europa. De obicei lucrez cu grupuri de cetățeni pe anumite probleme legate de îmbunătățirea infrastructurii, de activități cât mai multe pentru tineri. În mare parte lucrez cu cetățenii. Formăm grupuri de cetățeni. Ați reușit deja să faceți cunoștință cu persoanele care reprezintă diferite grupuri, diferite instituții, diferite părți a localității noastre. Cum credeți, este aici un potențial de a forma un grup de inițiativă care ar lucra pe diferite probleme? Okay. You manage already to get to know people that are coming here at the training. You just get to know different representatives of different institutions in our locality. Do you think that do we have potential to work on certain problems? Do we have potential to improve things in locality? Absolutely, yes. What I'm very impressed with, Michaela, is how many different institutions and organizations are represented today. Sunt foarte în general, cred cu adevărat că aveți potențial și sunt uimit de faptul că aici au venit într-adevăr reprezentanți al mai multor instituții. There are people from the city, from kindergartens, other groups that work with young people, the university, daycare,
I'm very impressed. I'm very impressed. Sunt reprezentanți de ai multor instituții legate de centru social, legate de directorul grădiniței, directorul școlii. Sunt într-adevăr impresionat de faptul că au venit anul ei. And I think what will be important for this group in the near future is for them to prioritize 1 or 2 or 3 themes that together they can solve. And then in the future they can always come back to other themes as well, add other themes to their Ceea work. ce cred că este important pentru aceste grupuri este să-și prioritizeze la moment problemele și să lucreze pe această problemă și să-și găsească rezolvarea acestor probleme. Ei oricând pot reveni la alte probleme și să înceapă același proces. Spuneți-mi, vă rog, putem conta pe viitor la o colaborare cu dumneavoastră? Just tell me, please, we can count on future collaboration with you. Can we hope? Yes, in 2 ways. In 2 ways. Desigur, în două moduri. One is that Caritas and the Catholic Diocese of Moldova is supportive of this work, and Rodica and Ruslan will be available to work with the local community here. Da, desigur puteți conta în două moduri. Unul dintre moduri este în felul următor. Rodica și Ruslan, precum și în colaborare cu Caritas, puteți primi ajutorul nostru. And in the next 5 months, I will return to Moldova 2 more times. If I can be of help, please tell me. Următoarele luni planific să revin în Moldova și să organizez traininguri pe care le puteți participa. Numai noi o să apelăm. Be sure that we will. Well, good. And we are looking for resources so that we can continue this work in the next year too. So if you invite me, I will come. De asemenea, noi suntem în proces de identificare a unor resurse financiare pentru a să sponsorizăm și următorul an. De aceea, dacă sunteți interesat, vă rog, invitați-mă. And please, I want to thank you again for contacting these people and for the mayor for inviting. That was very kind. Îți mulțumește foarte mult pentru faptul că te-ai implicat și anume ai sunat persoanele ca să vină la acest eveniment și mulțumesc și primarului pentru că a acceptat. Și eu vă mulțumesc. Vă mulțumesc pentru inițiativă. Thank you for the day. Next 45 minutes, I want you to answer 45 de minute vreau să-mi răspundeți concret la următoarele 4 întrebări care au fost deja și traduse și discutate în detalii. And remember, the first question, what do we want? You have to be very specific. Și întrebarea prima, vă menționează încă o dată, trebuie să fie foarte specifică. Ce ne dorim, când? So, for example, with this group, I think you have a lot of different visions. Yeah? Spre exemplu, grupul 4, eu cred că voi aveți o viziune foarte, foarte largă. And maybe it's hard to do them all at once, but what is one? Be specific what you want. Și poate că e foarte greu să le faceți toate o singură problemă, de aceea fie vă alegeți teren de joacă, unde, cum, fie vă alegeți bazin, unde, cum, în cât timp. Adică fiți foarte specific. The second question again is, who can give us what we want? De asemenea, a doua întrebare, cine ne oferă ceea ce ne dorim? Potential allies is the third question. Potențialii aliați, parteneri. And do we think we can win this? Is this realistic? Credem într-adevăr că este o problemă și o rezolvare această problemă are o rezolvare realistică. Putem câștiga? And I'm going to give both groups a piece of flip chart paper. Și am să vă ofer fiecărui grup o foaie de flip chart. And I want sau numai cu sau la calculator, dar ei trebuie să ocupați. Ocupați și stând Noi ne dorim studenții, anume renovarea, dotarea bucătăriilor și a băilor, a blocurilor sanitare a Căminului Studențesc, CNVVC. Și cred că o să reușim aceasta în timp de 2 ani. Ne-am dorit. Just 1 second. The kitchen and the what? Bathroom. Okay.
studenții, agenții economici, Ministerul Agriculturii și administrația colegiului. Dacă se poate să mai răjuți. Încă o dată, dacă puteți să menționați cine vă poate ajuta? Studenții, agenții economici, Ministerul Agriculturii și administrația colegiului. Ca aliați, credem că sunt studenții, profesorii, voluntarii, colaborarea cu administrația publică locală, Asociația studenților și implicarea lor în proiecte. Good. Good. And can you win this? Is this realistic? Number 4. Este întrebarea a patra. Noi credem, ați evaluat posibilitățile. Credem că putem obține ceea ce ne dorim cu ajutorul aliaților și al dorinței. Good. Good. Bravo, yeah? Good work. Do you have questions or suggestions for this group? Aveți întrebări sau sugestii pentru acest grup? La prima întrebare ați spus că ies bucătării și așa. La ce curs sunteți? 2. Acum, 2. Bucătărie este, dar trebuie dotat. Este bucătărie posibil? Este, doar trebuie renovat și dotat. Stare deplorată. Nu. Un cămin. Un cămin, vorbim de cămin, nu de colegi. Trebuie să faceți excursii la locatare, stăucenii, vă cunoașteți mai bine. Ține învățământ a studenților, n-are locatare în comună stăucine, n-au și e foarte bine că sport este excelent. Dorințele sunt chiar utile, fiindcă, în primul rând, ați pus accentul pe starea sanitară din cămin. Acum ne căutăm la aceasta din cauza nedotării, renovării bucătărilor, băilor, au de folosit pentru că se îmbolnăvesc din cauza aceasta chiar. Da, da. Cum vă imaginați voi ca să convingi un agent economic să investească, de exemplu, sau să aloce o sumă X? Eu cred că chiar și aceiași studenți și-ar dori o viață mai bună, pentru că asta e pentru ei, nu pentru altcineva. Și sunt persoane care le pasă de anumite chestia aceasta, chiar sunt și profesori, sunt și părinți care își doresc asta. Foarte simplu. O donație. O facere de bine. O să vă ajut administrația colegiului. Administrația colegiului vizează indirect problema. Ei sunt la autonomie financiară, colegii? Nu. Nu. Și surse financiare, ei pot, au dreptul să-i direcționeze acolo. Căminul este în subordinea colegiului? Da. Înseamnă că ei pot să aloce niște bani pentru renovarea... Ei nu că pot, administrația este obligată Deși ca să creeze condiții pentru un trai decent a elevilor. Voi achitați căminurile, da? Da. Mai mult ca atât, sunt elevi prin contract care achită și învățământ. Cum să sunteți cu bursă? Da. Dar sunteți gata să vă refuzați de bursă pentru renovare? Cred că cu bursa asta nu e problemă, că nu dă toată bursa în toată luna. Ai înțeles? Nu.
Ideea că așa chiar așa burs poți să refuzi, că nu prea mare influență are asupra... Nu e chestia de influență, că bursa aceea e o bursă, o dai de pentru tine ca să folosească mai mult timp. Nu dai în toată ziua suma ceva. Dar câți locuitori sunt Stăuceni? 9.000. 9.000. Studenți sunteți câți? 600. Spunem, jumătate donează câte o bursă, dar faceți un pariu cu stăucenenii ca să doneze și ei o sumă, jumătate de bursă de voastră. Dacă trebuie știu să dai, trebuie să le telefon. Este administrație, fără substraturile astea oculte. Este administrația colegiului și... Eu am înțeles, mașini. Nu să vedem cât la tine. Deci mă așa-mi spun, tot cu noi și nu poți să o faci, dar tu vrei doar studenți de Can I ask a few questions? Pot să vă pun câteva întrebări? Where is the college? Is it here or in Chișinău? Here. Here. Yes. Yeah. How many bathrooms and how many kitchens do you want renovated? Câte băi, dacă ați calculat, și câte bucătării vreți să fie renovate? La fiecare etaj. 4 etaje. 4 băi și 4 bucătării. Ok, on each floor there is one kitchen. And how many floors? 4. Okay. Un singur cămin aveți? Where? Erau două din, știu, poate mai de mult și acum e mult. I want to ask you again. Who? Deci problema noastră este comunitară, este centru cultural. Inițial s-a pus întrebarea care să fie grupa țintă a centrului, copii, tinerii sau celelalte persoane și până la urmă am ajuns la concluzie că mai bine să fie un centru comunitar cultural comun, disponibil pentru toți cetățenii. Dar în mare majoritate grupul țintă e clar că tineretul. Termenii pentru realizarea scopului respectiv sunt 2016-2017, începutul 2016 și finalizarea proiectului să fie în 2017. Aici vedeți câteva argumente, necesități de deschidere a centrului cultural, deci necesitățile de bază ar fi ocuparea copiilor, tineretului, promovarea valorilor culturale a localității, a copiilor din localitate, dezvoltarea intelectuală a tineretului și a copiilor și existența multor tineri. Deci, după datele preliminare, avem cam 2400 de copii, plus la asta am auzit că sunt și la colegiu încă 600 de copii. Încă mai sunt și mulți alți copii care nu sunt înregistrați, deci numărul este destul de suficient. Deci, ca ocupație am făcut o analiză ce există deja în alte instituții, avem școala de pictură, avem școala de muzică, avem școala sportivă, avem unele activități la alte școli, dar ce nu avem, le-am inclus aici. Deci am propune pictura, dramaturgia, coreografia, tânărul tehnician, tinerii naturaliști, origami, mă rog, ele pot să fie încă dezvăluite. Deci, da, dansuri, coreografii, dansuri. Deci, ca spațiu, dacă vorbim la întrebarea cine poate să ne ofere ceea ce dorim, mizăm la Colegiul Național de Vinificație, deoarece există spațiul acolo, care necesită un pic, dar de fapt nici renovare, am înțeles că el e pregătit, numai trebuie să fie utilizat. În parteneriat, luând în considerație că avem nevoie de specialiști pentru aceste cercuri, ca parteneriat considerăm că trebuie să conlucrăm împreună cu alte instituții de învățământ, de exemplu, sau uniuni, de exemplu, Uniunea Pictorilor sau Uniunea Scriitorilor sau și alte instituții relevante. Ca să răspundem la ultima întrebare, dacă putem câștiga sau nu, dacă costurile să fie justificate, am făcut analiza bugetului, care vor fi cheltuielile și care vor fi veniturile.
Și până la urmă am ajuns la concluzia că noi vom câștiga. Deoarece, luând în considerație, deci vom putea realiza acest scop, deoarece având la dispoziție clădirea deja, în cadrul Colegiului de Verificație, avem la dispoziție sălile deja echipate, necesare pentru aceste cercuri. Deci, adițional, apar doar cheltuielile ce țin de personal și cheltuielile, poate, de acoperirea luminii, eu știu, cheltuielile administrative. Da, și materialul didactic. Eu mă vreau să adaug toți problema noastră are un spectru mai larg, pentru că eu văd că la centrul nostru cultural pot veni și de la Cerescu, Cricova, cum vin la noi la școala sportivă, la școala muzicală și aici se implică și studenții care vin la alte localități, și localitatea noastră, și localitățile vecine. Problema noastră e mai globală decât locală. Ca sursă de acumulare a veniturilor poate fi o susținere minor, luând în considerație bugetul nu atât de mare din partea primăriei și alocațiile părinților sau a tineretului pentru activități, la fel, simbolice pentru activitățile desfășurate și sponsori, proiecte posibile, agenți economici.